Bun, salutare oameni buni, pentru astăzi ziua de joi, 2 martie, avem un bilet la pariuri. Biletul pe care l-am dat era fost un bilet câștigător, un bilet simplu, nu a fost cine știe ce. Am avut Arsenal să marcheze două goluri, au dat două goluri chiar în prima repriză. Am zis, Odegaard s-ar putea să marcheze, să-l luăm la cotă mare, a marcat și Arsenal a dat 4-0. La Liverpool am jucat doar cornere, să aibă Liverpool 5 cornere, asta am pariat. Liverpool a avut 5 cornere, fix 5 cornere. Apoi am avut și pe Craiova să marcheze. Craiova a jucat foarte slab ieri, a avut un meci mizerabil. Bun, astăzi voi juca așa, CFR Cluj cu UTA. CFR-ul a avut parcursul ăla în Europa bun, a avut în 16 cu Lazio, deci se vede că e o echipă foarte organizată, mult mai puternică decât celelalte organizări ale lui Dan Petrescu, știm. CFR Cluj acasă joacă bine, ultimele două meciuri a avut acasă meciul 3-1 cu Argeș, câștigat foarte clar, au avut și vreo 6 cornere. Apoi au avut meciul în deplasare la Petrol, unde au spulberat 5-2. În începutul anului a pierdut cu Craiova și a pierdut și cu FCSB, CFR. Acolo a fost un pic de surpriză. Eu cred că CFR domina azi, e cotă cam mare, 1.50 la victorie. Au un meci pe cornere, total cornere CFR și o să joc peste 4 cornere CFR la 1.47, peste 4.5, adică 5 cornere. Meciul 2, FCSB cu Petrolul. FCSB, clar, o echipă bună, o echipă cu jucători cu skill, cu talent, cu care știu să dea minge, știu să șuteze, dar au și momente când își pierd parcă capul. Stilul lor de joc este unul haotic. În ultimul meci cu Argeș au jucat împrăștiat, sincer mi s-a părut cel mai haotic, cel mai ciudat meci făcut de FCSB. Deci erau pe nicăieri, care jucători au avut câteva ratări absolut monumentale. Per total au avut vreo 11 șuturi pe poartă sau ceva aparate de portar, m-a singur și a tras tare. Companiul din nou nu mi se pare deloc un mare atacant. Cu Petrolul, care am văzut e foarte slabă, deși e pe locul 8, forma din ultimele 10, FCSB e pe primul loc cu 7 victorii, un egal. Forma din ultimele 10, iar Petrolul e penultima cu 2 victorii, un egal și 7 înfrângeri. Deci liga astăzi, dar o să joc FCSB marchează 2 plus goluri. 1.40. Și mai joc la Cupa Spaniei, Real Madrid cu Barcelona. Real Madrid, una dintre echipele foarte bune, este și în Champions League angrenată, i-a dat 5-2 lui Liverpool. În campionat a avut un 1-1 cu Atletico, nu prea s-a omorât nici acolo Realul, n-a jucat extraordinar. Barcelona tocmai a făcut un pas greșit, a avut o înfrângere la Almeria, un meci foarte surprinzător, dar e distanța mare de tot între Barcelona și Real. Vine și după eliminarea din Europa League, deci eu zic că Real Madrid marchează, am jucat marchează Real Madrid la cotă de 1.22. Asta ar fi biletul pe care îl voi juca astăzi și dacă e să joc un marcator, o să mă duc la FCSB. O să joc, nu o să joc pe companie, v-am spus, nu-mi place absolut deloc atacantul ăsta. Florinel Coman, dacă am trebuit să dea și el gol, nu prea mai dă. Cordea s-ar putea să fie rezervă, nu se știe foarte sigur, dat ultimele dăzi n-a jucat, a fost accidentat. Eu o să-l joc pe Ejuma, marchează la cota de 3.50, în joc separat. Astea sunt ponturile mele pentru joi, dacă vă inspirați din ele, zic să avem baftă.